Uitați-l! Ce-ai făcut, mă? Ce-ai făcut înainte? Ia uite-te la mami. Manu, uitați-l pe înainte. Uitați-l ce-a făcut înainte. Uitați-l pe înainte, mă. Aia am dat înghețat, uitați-l ce-a făcut. Uite pe înainte. Ce-ai făcut, mă? Uitați-l, mă. Uite-te, mă, viață la ei. Uitați ce-a făcut lumea. Uite-te, mă. Uite ce-o botar țiganul, mă. Dacă e țigan pe măsa, uite-te. Uite țigan. Uitați țiganul ce-a făcut, uitați. Uite. Hai să te spală, mami, hai. Uitați ce-o botar. Ce-ai făcut, ciobotarule, ursarule, spoitorule? Uită-te la el, mă. Uitați-l, mă! Adărâm acasă, uitați. Ce-ai făcut, mă? Uitați-l, uitați-l.